Să spui că autismul e un defect e complet greșit. E un sistem de operare diferit, cu propriile puncte forte, nu un creier neurotipic stricat. Imaginează-ți că încerci să rulezi software de pe Windows pe Mac. Nu o să meargă. Dar asta înseamnă că Mac-ul e un Windows stricat? Nu, deloc. E pur și simplu un alt sistem de operare cu altă arhitectură. Problema e că modelul medical actual pune eticheta de tulburare, ceea ce automat implică ceva defect, care trebuie reparat. Asta duce la intervenții care încearcă să forțeze o persoană autistă să se comporte ca un neurotipic. E ca și cum ai încerca să instalezi Windows cu forța pe un Mac. Realitatea e că neuroimagistica ne arată clar că nu vorbim de un deficit, nici pe departe. Vorbim de metode diferite de conectivitate cerebrală, de procesarea informației, de percepție senzorială. Creierul autist procesează detaliile cu o intensitate mult mai mare și excelează la recunoașterea tiparelor. Acestea nu sunt erori. Asta înseamnă că atunci când ne concentrăm pe corectare, nu facem decât să generăm anxietate și o stimă de sine scăzută. Invalidăm o identitate. De aceea, schimbarea fundamentală de perspectivă este de la cum îi facem normali, la cum creăm un mediu în care acest sistem de operare să poată performa la potențialul maxim. Nu e un bug, e o funcționalitate. Nu e stricat, e construit altfel.